Beau 3 sticle de coniacuri și până sară mă fac muși. Zivilism, doamne, ce-s nebună de tot. Nebună de tot, eu nu înțeleg ce-i cu mine astăzi. Crăciun, dar cum poți să cânti asta în fața copilului? Dar și păpușica nu ți-a plăcut? Am falsat sau ce vrei să reiau? Operă și balet sau ce ți pare? Liniștește-te. Doamne ferește, dar uite, tuhnește alcool de la ea. Da. Dar de la ce companie ești? Compania te interesează pe dumneatale. Compania, ce companie să-ți spun eu ție? Vrei să-ți spun compania? Da, vreau să știu de la ce companie sunteți. Compania Moș Crăciun și botă ruptă și mai mult să nu te... Cum îți pierd? Ia, hai, ieși afară. Ieși afară. Dar și vrei să mă violezi sau ce vrei? Hai, varsă nu te vai. Moș Crăciun există.